În România, apetența este încă în a cumpăra cu cash. Câți cumpără cu cash? După ultimele cifre în raportul de concept, undeva la 55%. Wow, Este imens. wow. Deci media în Europa e pe la 20, something like that, chiar sub în anumite țări, cum spune prietenul meu Bogdan din Hubix, e echivalentul unei țări bananiere, acest indicator. Adică oamenii nu au educația financiară să înțeleagă că este mai benefic pentru ei să cumpere cu finanțare bancară și preferă să pună capitalul tot pe masă. De ce? Nu vreau să mă leg la cap cu banca. Are un sens treaba asta, că într-adevăr, datoria e o chestie care trebuie să ai stomac să poți să o duci. Psihologică, da. E o chestie psihologică. Dacă te uiți că sunt companii care au datorii de 2 ori turnover, adică 2 ori cifra de afaceri, te gândești, bă, dar știi ce stomac au, mă, cum poate să ducă așa ceva? Uite, Digi, de exemplu. Cum poate să doarmă? O companie imensă, Digi, care acum se extinde în Spania, în Belgia, au datorie 2,4 sau așa avea la un moment dat. Ai spune, mamă, păi asta e risc de faliment. Păi nu, așa se crește o companie.